Ok, deci ai ales tabără. Ce se întâmplă concret după ce ai decolat? Hai să-ți arăt pe scurt. Pasul 1. După aterizare, nu ești singur, stai liniștit. Te preia transferul, urci în autocar și ești condus direct în campus. Un fel de tratament VIP, practic. Pasul 2. Check-in și campus. Primești camera, fetele cu fetele, băieții cu băieții, faci induction și cunoștință cu colegii. Atenție! S-ar putea să fie din Brazilia, Italia sau chiar Japonia. Te întrebi ce faci ziua următoare? Cursuri. Dar stai! Nu e ca la școală. Fără stres, fără note în catalog. Sunt clase mici, maxim 15 elevi, profesori nativi și totul e foarte interactiv. Facem doar o mică evaluare la început pentru ca tu să poți intra în grupa potrivită ție. După amiază, e timpul de explorare. Fie că ești în centrul Londrei, la muzeu sau pe plajă, orașul e al tău. Shopping? Normal. Selfie? Obligator. La final, are loc ceremonia. Primești certificatul, plângi puțin la despărțire și transferul te duce înapoi la aeroport. Am parcurs pe scurt ce înseamnă o tabără, dar îți promitem că e mai mult de atât. Tu în ce țară ți-ai dori să-ți faci prieten vara aceasta?